lucrurile. Am mulțumit deja din tot sufletul că ați venit astăzi aici. Este o zi de sărbătoare și iată ați preferat să ne încălzim sufletele unul de la altul. Pe mine mă mișcă profund aceste gesturi. Faptul că sunteți aici, nu știu cum aș putea să vă spun cât de tare mă mișcă, deci nu găsesc cuvintele. Dar pentru că e o zi de sărbătoare, apreciez foarte, foarte, foarte mult că sunteți aici și vă mulțumesc încă o dată. Pentru că se apropie sărbătorile iernii, pentru că suntem deja într-una din ele și pentru că mai avem puțin și pășim într-un an nou. Vă rog tare mult să aveți grijă de sufletele dumneavoastră. Vă rog să fiți fericiți. Vă rog să fiți liberi. Vă rog să vă iubiți sufletele și să intrați în anul care vine cu bucurie, cu suflet înalt și curat și să dea Domnul să ne vedem în momente la fel de frumoase, sănătoși. Eu știu că dacă nu ne vom întâlni, dacă nu ne vom mai întâlni noi, fizic, sufletele noastre cu siguranță se vor întâlni, pentru că ele, clar, în mod sigur s-au mai întâlnit înainte ca noi să ne vedem ochii și să ne privim amând în ochi. Deci, orice ar fi să fie, știu sigur că distanța asta nu ne va separa niciodată, pe de-o parte pentru că ea nu există, noi suntem acasă, noi suntem frați și pe de altă parte pentru că atunci când sufletele se iubesc, ele înlătură distanțele și sufletele noastre chiar se iubesc înainte ca noi să ne înțelegem și să ne iubim și să fim împreună aici în această seară, în această sală. Vă mulțumesc tare mult, mergeți cu bine în viețile voastre frumoase, curate, cu oameni dragi, cu oameni pe care îi iubiți și oameni care să vă iubesc, așa cum sunteți. Vă mulțumesc!